Bună seara, dragi privitori! Fuziunea Universității de Medicină și Farmacie cu Universitatea Petru Maio din Târgu Mureș au creat oportunități excelente de educație și cercetare. Primul exemplu în acest sens a fost constituit de lansarea în 2019 a programului de studii de licență intitulat Inginerie Medicală, un program de studii cu durata de 4 ani la Facultatea de Inginerie și Tehnologia Informației. Pentru a afla mai multe despre acest domeniu interdisciplinar și despre primul an de funcționare al acestui program, i-am invitat în studio alături de mine pe profesorul universitar dr. inginer Dorin Bică și pe doamna șef lucrări dr. Bianca Grigorescu. Bine ați venit, vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Să rămână și bine v-am găsit. Bine v-am găsit, mulțumim și noi pentru invitație și ne simțim onorați că putem să discutăm în această seară despre acest nou segment implementat în universitatea noastră, pentru că trebuie să facem cunoscut tuturor celor care doresc să urmeze cursurile universității noastre că mai avem o specialitate nouă și foarte interesantă și cu un viitor promițător. Da, sunt perfect de acord cu dumneavoastră. Domnule profesor Bică, am să încep cu dumneavoastră pentru că în calitate de director de departament în 2019 ați fost responsabil de lansarea acestui program de învățământ de licență. Care au fost considerentele dezvoltării acestui program și ce înseamnă de fapt ingineria medicală? Da, vă mulțumesc pentru întrebare. Decizia privind lansarea și înființarea acestui program de studii de fapt a fost una, să spunem, naturală, firească, dar în ultimul timp s-a dovedit una imperios necesară. Astăzi putem să discutăm despre acest program și despre această decizie ca fiind una corectă și cu o altă performanță. În afară de aceasta, de fapt, relațiile dintre fostele universități Petru Maio și Universitatea de Medicină și Farmacie s-au derulat pe aceste direcții în ultimii 15-20 de ani în cadrul unor proiecte de cercetare punctuale, desfășurate și în mare parte dintre ele câștigate și care au condus la niște rezultate care conferă astăzi acestui program un bagaj istoric consistent și care ne permit ca de acum încolo, pe aceste premize, să funcționeze acest program de inginerie medicală. Într-adevăr, actul de fuziune din 2018 și întregul proces de integrare al celor două universități au amorsat energii și au pus lucrurile în mișcare, astfel încât în toamna anului trecut, 2019, să creăm cadrul coerent și reglementat prin care acest domeniu să apară în peisajul academic al universității. Ideea de bază în acest demers a fost să punem într-un cadru funcțional cele două componente, medicală și tehnică, astfel încât, funcționând sub aceeași entitate academică, să poată să genereze acest nou program de studii. La modul concret, în primăvara anului 2019, am constituit un grup de lucru mixt, tehnic și medical, care, într-un interval de timp de câteva luni, au reușit să asigure întreaga documentație și să lanseze acest program de studii, astfel încât în vara anului trecut acest program a fost evaluat de către Agenția de Specialitate. Vreau să remarc și să mulțumesc și aici, în acest cadru, colegilor din Facultatea de Medicină în special pentru întreg suportul și întreaga implicare referitoare la susținerea acestui program de studii. Ca atare, în 2019, la sesiunea de admitere din toamnă, din septembrie, Universitatea a scos la concurs 60 de locuri, 45 bugetare și 15 cu taxă, iar majoritatea dintre acestea au fost ocupate. Așadar, putem să afirmăm la acest moment că pe baza competențelor cadrelor didactice din Facultatea de Inginerie și Tehnologie Informației și
Facultatea de Medicină, putem să oferim studenților un parcurs educațional de calitate și cu perspective profesionale deosebite. Acum am să o întreb pe doamna șef de lucrări. Cum a primit corpul medical această inițiativă venită din partea ingineriei și dacă exista la momentul acela și încă mai există o necesitate de specialiști în inginerie medicală ca suport, ca dezvoltare, ca implementare a echipamentelor și tehnologiilor? Ca să vă răspund la această întrebare, trebuie să subliniez că medicina modernă nu ar fi existat fără un suport tehnologic avansat. Pentru că nu putem pune un diagnostic de acuratețe, nu putem ajunge la o performanță terapeutică deosebită dacă nu avem un suport tehnic care să ne ajute să salvăm viețile pacienților noștri. Deci, prin prisma acestui lucru, o astfel de implementare a unui program de studii care să reunească sub umbrela lui dorința noastră de a ne pune în slujba pacientului la un nivel cât mai avansat și materialul logistic care să ne ajute a fost absolut extrem de necesară. Noi în acest moment vorbim despre acest program de studii de inginerie medicală ca despre o perspectivă care ne face să sperăm într-un viitor mai bun, atât pentru viitorul nostru profesional ca medic, cât și pentru ceea ce putem să facem mai bun pentru pacienții noștri. Sigur că acest lucru reunește atât progresul științific în domeniul medical, cât și progresul tehnologiei moderne. În facultatea noastră, prin noua fuziune care o avem cu Universitatea Tehnică, fiindcă vorbim de Universitatea de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie, s-a creat un mediu optim pentru dezvoltarea acestui nou program de studiu, lucru care evident că a entuziasmat corpul medical. Sigur că suntem încă la un început de drum și că va fi nevoie probabil pe parcurs să ne dezvoltăm. Trebuie să ne dezvoltăm din punct de vedere al deschiderii unii spre ceilalți. Însă este un lucru absolut necesar pentru un bun progres al medicinii. Noi vorbim aici despre uniunea dintre știință și progresul medical. Dar acest lucru nu l-am demonstrat noi acum. Au fost demonstrat în urmă cu foarte mulți ani prin descoperirea microscopului, electrocardiografiei, radiațiilor röntgen, care dintr-o dată au dus la creșterea calității actului medical, atât din punct de vedere diagnostic, cât ulterior și terapeutic. Deci nu putem trăi unii fără ceilalți. Noi în acest moment, atât noi ca și medici clinicieni, cât și colegii din partea de inginerie medicală, suntem părți ale aceleiași echipe în slujba sănătății populației. În acest moment vorbim de o trecere de la medicina clasică în care medicul era atot știutor la transformarea în acestuia într-un coordonator. De fapt, în epoca în care vorbim despre inginerie medicală, despre chirurgia robotică, vorbim despre tehnicile medicale invazive care pot să realizeze, să rezolve probleme de sănătate care înainte păreau absolut de nerezolvat. Medicul nu mai este un individ care rezolvă tot. De fapt, este o parte a unei echipe interdisciplinare care reunește colegi din toate specialitățile, reunește partea tehnică, respectiv ingineria medicală și farmaciștii fără de care nu putem supraviețui. Într-adevăr, aceste echipe interdisciplinare sunt foarte necesare pentru a soluționa niște probleme destul de complicate cu care se confruntă lumea medicală. Absolut, patologia medicală s-a schimbat extraordinar de mult în ultimii ani. Dacă înainte lucrurile păreau clare, acum, datorită lumii moderne în care trăim, datorită creșterii nivelului de stres,
creșterea speranței de viață fac ca pacienții noștri să nu fie pacienții unei singure boli, ci reunesc mai multe patologii. De multe ori acest lucru face dificil un diagnostic per primam, ceea ce automat ridică necesitatea imperioasă de a avea la dispoziție aparatură performantă, mijloace cu care să putem rezolva rapid și eficient problemele care apar și, într-adevăr, o colaborare foarte strânsă între toate domeniile medicale. A devenit o muncă de echipă. Da. Este deci un domeniu interdisciplinar, însă fiecare dintre cele două mari domenii, medicina și ingineria, contribuie cu niște discipline foarte specifice la educația acestor studenți pe care i-ați recrutat și ai viitorilor studenți ai programului de învățământ. Domnule profesor Bică, ce discipline cuprinde planul de învățământ în zona ingineriei? Și această întrebare nu se referă numai la ceea ce învață studenții, ci și la competențele pe care le au colegii dumneavoastră și pe care trebuie să le transmită acestora. Există și o bază materială care să susțină desfășurarea tuturor acestor discipline? Așa este. Chiar dacă studenții se află doar în primul an de studiu la acest program de studii, am conturat împreună cu colegii mei de la medicină un parcurs educațional care să le ofere la absolvire un set de competențe și abilități tehnice și digitale care să corespundă cât mai mult nevoilor angajatorilor. Ei, acest lucru se întâmplă după ce timp de 4 ani studenții vor parcurge un plan de învățământ și care în principiu a fost structurat pe 5 pachete de discipline. 4, să le spunem, tehnice și un al 5-lea pachet cu componentă medicală. Și am să mă refer pe scurt la fiecare dintre cele 5 sau 4 pachete care țin de domeniul tehnic și am să exemplific cu câteva dintre disciplinele pe care ei le vor studia într-o succesiune logică. Deci primul pachet ar fi pachetul de științe fundamentale pe care orice inginer va trebui să-l studieze, matematică, fizică, chimie. Pachetul de discipline de tehnologie informației sau IT, și aici intră partea de programare, partea de informatică aplicată, rețele de calculatoare, inteligența artificială. Pachetul de discipline de inginerie electrică, foarte important, și aici intră zona de electronică, de prelucrarea semnalelor biologice, de măsurări, de senzori și așa mai departe. Pachetul de inginerie mecanică, având ca și componente zona de biomecanică, de știința materialelor și materiale din bioinginerie și, în fine, ar fi pachetul de discipline medicale pentru care am decis ca în fiecare semestru cel puțin una din aceste discipline din categoria celor medicale să fie accesibile studenților. Prima disciplină pe care deja o parcurs-o și care a avut un real succes și un impact foarte bun asupra studenților a fost disciplina de noțiuni de medicină pentru ingineri. Urmează și celelalte discipline, inclusiv zona de imagistică medicală, de robotică medicală, de sisteme biologice, care vor completa parcursul lor educațional. Evident, toate aceste lucruri se pot întâmpla doar având o bază materială și proiecte de viitor pentru a crea baza materială dedicată acestor studenți. Evident, la Facultatea de Inginerie și Tehnologie Informației, ei vor desfășura activitățile aplicative în laboratoarele, hai să le spunem, clasice, din zona de automatizări, electronică, inginerie biomedicală. Cu dedicație pentru studenții de la inginerie medicală avem la acest moment un laborator de știința materialelor din bioinginerie, care a fost dotat recent pe baza unui proiect câștigat. Suntem în curs de amenajare a laboratorului de medicină, de inginerie medicală aplicată
și chiar acum 2 săptămâni au venit primele echipamente care vor intra în dotarea acestui laborator. E vorba de 8 standuri care se vor utiliza pentru discipline precum imagistica medicală, sunt unice în țară, iar ca și proiecte pe termen scurt, lucrurile clar nu se vor opri aici și mai avem în plan 2 laboratoare, și anume laboratorul de biomecanică și laboratorul de imprimare 3D. Deci cam asta ar fi cadrul în care actualii studenți și viitorii candidați își vor desfășura activitatea. Repet, am punctat laboratoarele și disciplinele din zona tehnică. Cu siguranță ei vor avea acces, așa cum am spus, și la bazele de cercetare și bazele didactice din cadrul Facultății de Medicină. Da, tocmai acest lucru vreau să o întreb pe doamna șef lucrări. Care este aportul corpului didactic din zona medicală în privința disciplinelor și în privința acestei baze materiale? Aportul părții medicale în dezvoltarea acestor copii, acestor studenți, este unul foarte important, pentru că noi, de fapt, când discutăm despre noțiunea de inginerie medicală, vorbim de interfața între om și mașină. Deci vorbim despre cei care vor proiecta, vor perfecționa și vor duce la un nivel mult mai înalt tehnologia actuală. Ei, alături de noi, sunt în slujba pacientului. Vorbim de o categorie de ingineri care vor crea o bază materială care este dedicată unui segment de populație extrem de vulnerabil, și anume individul bolnav. Acest lucru dorim să implementăm atât în gândirea lor, cât și în practica noastră viitoare. Faptul că prin ceea ce fac ei alături de noi, noi suntem în slujba, de fapt, atât a pacientului, cât și a nivelului de trai în general, pentru că suntem cei care răspundem de starea de bine a populației. Ceea ce facem noi va duce la tratarea, la vindecarea altor boli sau la creșterea calității a celor care prezintă un anumit grad de invaliditate. Deci, practic, este un domeniu care nu se exclude reciproc, ci presupune o colaborare foarte strânsă între lumea medicală și partea tehnică a acestei specialități. Evident, pentru a ajunge la performanță într-un astfel de domeniu este nevoie ca studenții noștri să aibă o foarte bună bază medicală, și nu mă refer aici doar la partea clinică, ci mă refer la cunoașterea bine documentată a anatomiei, a fiziologiei, a mecanismelor fiziopatologice responsabile atât de starea de echilibru, deci de sănătate individului, cât și de starea de boală. Doar o bună înțelegere a acestor lucruri poate să ducă la progresul tehnologic pe care ni-l dorim, evident, ca orice medic practician. În sprijinul acestor idei, studenții noștri, în momentul în care fac partea de teorie la curs, urmează partea de lucrări practice. Aceste lucrări practice se desfășoară, de fapt, în clinici. Ei iau contact încă de la primul an, din primul semestru, cu clinicile medicale specifice, unde observă și învață cum funcționează un aparat care este atașat unui anumit pacient sau care este responsabil de diagnosticul sau tratamentul unui anumit pacient. Această conexiune pe care ei o văd de la început îi face să înțeleagă mult mai bine ce aport important vor avea în evoluția ulterioară a acestora. Pentru primul semestru au avut primul stagiu în clinica de anestezie și terapie intensivă. Evident că acolo au văzut, de fapt, cât de important este ca un mecanism să funcționeze foarte bine pentru a salva o viață, lucru care este de altfel valabil în toate specialitățile medicale. Studenții noștri au o mare oportunitate de a învăța mecanismele
fiziologice și fiziopatologice raportate la principiile de funcționale ale aparaturii existente în domeniu în acest moment. În momentul în care se creează coeziunea între noțiunile medicale și cele tehnice specifice fiecărui aparat, acești studenți vor putea proiecta, vor putea perfecționa și în același timp vor putea îndepărta actualele surse de eroare care derivă din utilizarea aparaturii. Deci vorbim despre un mare pas înainte în dezvoltarea medicinei și a tehnologiei. O altă oportunitate foarte mare care există la noi în universitate este existența centrului de simulare din cadrul universității, în care studenții noștri, după ce se vor familiariza foarte bine și cu noțiunile medicale, vor putea să vadă în timp real ceea ce fac aparatele în anumite scenarii de boală care se pot rezolva în cadrul acestui centru de simulare. Da, într-adevăr, niște oportunități extraordinare pentru studenți și este foarte interesant faptul că încă din anul întâi le creați conștiința responsabilității lor ca profesie în actul medical. A fost un lucru care mi l-am dorit de la început. Sunt, pot să spun, emoționată pentru că am preluat această clasă de specialiști în primul lor an. Ca orice proiect care este la început, creează emoții și m-am întrebat ce aș putea să fac să le stimulez puțin imaginația. Nu am avut decât să îi duc și să le fac prezentarea secției în care lucrez. Acolo au luat contact cu realitatea mai puțin plăcută a medicinei. Au văzut oamenii în suferință, au învățat ceea ce poate să facă un aparat pentru viața unui pacient. Lucru care i-a impresionat, dar în același timp, dintr-o dată, le-a stimulat foarte mult gândirea și dorința de a face ceva mai mult. Acest lucru s-a materializat foarte bine în starea lor de spirit, pentru că vorbim despre avantajul vârstei. Sunt tineri în care entuziasmul încă nu a fost tăiat de anumite realități care pot să plafoneze gândirea unui individ și pe entuziasmul tinereții și a unei mai puține ancorări în realitatea neplăcută, au încercat să aducă îmbunătățiri la ceea ce au văzut ei că se folosește în practica medicală. Deci sunt niște copii în care cred că putem investi foarte bine. Ne bucurăm de această inițiativă. Eu cred că lucrurile nu vor rămâne la stadiul acesta. Ați menționat deja, domnule profesor, că sunt proiecte în ce privește 2 noi laboratoare. Mai aveți și alte proiecte de viitor legate de colaborări eventual cu firme de specialitate sau poate proiecte legate de cercetare în care să implicați și pe studenți? Evident, fiind un program cu caracter profund interdisciplinar, în care sunt angrenați atât cadre didactice de la Facultatea de Inginerie cât și de la Facultatea de Medicină. Avem ambiții foarte mari cu acest program și aș puncta câteva dintre elementele la care vrem să ne raportăm în continuare. În primul rând, vrem să asigurăm un plan de învățământ coerent și care să fie la nivelul cunoașterii actuale și care să corespundă în permanență nevoilor de pe piața muncii. Să nu uităm că Târgu Mureșul este un centru în care piața serviciilor medicale este foarte puternică și are un trend de creștere foarte mare și acest lucru ne conferă siguranța că absolvenții noștri vor reuși să aibă performanțe profesionale remarcabile. Așadar, suntem în curs de consolidare a relațiilor cu angajatorii, cu companiile de profil și aici mă refer la tot ce înseamnă companii de producere, de suport, de implementare a echipamentelor și dispozitivelor medicale și aici
aș face o mențiune foarte importantă, ne referim și la partea de tehnologii, în primul rând tehnologiile informatice, pentru că știm foarte bine că este o presiune tehnologică fantastică legată de digitalizare, de robotizare și automatizare și atunci vom încerca ca pe baza pachetului de discipline de tehnologie informației de care aminteam să conferim acestor studenți în mod special, pe lângă competențele tehnice și competențe digitale. De asemenea, ne preocupă foarte mult ca studenții să participe la multe activități care sunt în afara programului didactic clasic și anume să-i angrenăm în participări la conferințe, congrese, sesiuni științifice și, de ce nu, într-un cadru organizat, reglementat, să participe la colective de cercetare în care, împreună cu cadrele didactice și cercetătorii tineri, să poată aplica pentru proiecte, fie de natură granturi interne, fie chiar la proiecte prin competiție națională. Urmărim de asemenea dezvoltarea bazei materiale, foarte important, și aici vom lucra împreună categoric cu colegii de la medicină, deci cei din învățământul medico-farmaceutic, iar nu vă ascund faptul că ambițiile noastre vor fi într-un viitor, sperăm, nu foarte îndepărtat, ca pornind de la această premiză favorabilă de funcționarea acestui program de studiu, să încercăm să creionăm, să conturăm în peisajul academic al universității un centru de cercetare în inginerie biomedicală sau inginerie medicală, care să reunească cadre didactice, cercetători, ingineri, informaticieni, medici, farmaciști, astfel încât acest domeniu, da, să devină clar conturat și să aibă vizibilitate, performanță, deocamdată la nivel național, dar evident cu ambiții mai mari. Sunteți la început cu acest program de studii, însă cred că nu este greșit să vorbim despre ce se va întâmpla în momentul în care studenții vor absolvi, despre șansele lor de angajare și eventual despre continuitatea studiilor, dacă doresc după studiile de licență să continue. Da, referitor la continuarea studiilor, știți foarte bine și ați dezbătut aceste elemente în emisiunile trecute. Avem în plan lansarea câtorva programe de studii noi de licență, dar și de masterat, iar oportunitatea și conjunctura favorabilă și pentru acești studenți de la inginerie medicală este faptul că 2 programe de masterat vor fi înființate în scurt timp și aici ne referim la programul de studii de masterat bioinformatică și cel de inteligență artificială, care categoric vor duce la creșterea competențelor acestor absolvenți. Legat de relațiile cu angajatorii, vă spuneam că suntem în discuții și vom continua aceste întâlniri cu angajatorii. Vrem de asemenea să dezvoltăm un laborator în colaborare cu una dintre firme, suntem într-un stadiu de discuție avansat, avem deja precedentul cu cele 2 laboratoare Bosch și Azomureș, care se pare că au fost de mare succes. De asemenea, vrem să lucrăm foarte mult cu unitățile medicale, spitalicești, private și de stat, astfel încât absolvenții noștri, în momentul în care vor parcurge cei 4 ani, cele 8 semestre de studii și apoi studiile de masterat, să poată accesa la modul foarte, foarte ușor viitoarele lor profesii. Da. Emisiunea se apropie de final, dar nu aș vrea să închei fără să ne referim la studenții pe care îi aveți și despre care foarte frumos și într-un mod foarte entuziast a vorbit doamna șef Lucrări. Ei vor fi invitați în emisiune să-și spună și ei punctul de vedere, însă până atunci cu siguranță aveți feedback din partea lor. Care este feedback-ul la momentul acesta în primul lor an de învățământ? Pot să spun
nu fără falsă modestie, că acești tineri, studenții ai noștri, s-au pliat foarte bine pe actualul plan de învățământ, cel de semestrul 1, pentru că pentru ei contactul cu pacientul a fost absolut esențial și contactul cu lumea medicală încă de la început. Le-a stimulat foarte mult imaginația, le-a stimulat dorința de a se perfecționa, de a deveni foarte buni. Trăim o competiție în cadrul grupelor de studenți și ca să-i stimulăm și mai mult, la un moment dat le-am sugerat ce ar putea, la nivelul la care se găsesc acum, să facă pentru a îmbunătăți puțin aparatura existentă la nivelul la care l-am studiat. Deci nu vorbim de niște studii foarte, foarte înalte, pentru că suntem la început, am început cu baza. Acest lucru i-a entuziasmat și au început niște proiecte de device-uri medicale pe care sperăm că le putem prezenta în cadrul Congresului Marisiensis din această primăvară și eu consider că este unul dintre cele mai bune feedback-uri care le-am putut avea din partea acestora. Da. Domnule profesor, ce v-au spus dumneavoastră studenții? Da, eu sunt un fel de îndrumător sau tutor al studenților de anul întâi de inginerie medicală și vă dezvălui că noi avem o comunicare foarte, foarte bună în zona problemelor lor curente. Vorbim foarte des, la câteva zile, fie ne vedem față în față, fie comunicăm prin mijloacele consacrate. Ei, într-adevăr, sunt foarte receptivi și foarte dornici de a acumula cunoștințe, iar ceea ce le-am prezentat și ceea ce deja știu că li se va oferi este pentru ei sau se dovedește de un interes foarte mare. Evident că împreună cu ei, cu colegii mei, cu angajatorii, vrem și suntem convinși că vom reuși din acest program de studii și ce vă spuneam, dintr-un viitor domeniu de inginerie medicală, să creăm un cadru performant, cu vizibilitate și consistență benefic pentru întreaga universitate. Da. Vă mulțumesc pentru aceste prezentări și pentru aceste explicații. Sunt absolut convinsă că studenții, având profesori atât de entuziaști, atât de încântați de această nouă dezvoltare a universității și sunt convinsă că sunt provocări în viețile dumneavoastră profesionale pentru fiecare dintre dumneavoastră, studenții vor deveni din ce în ce mai interesați de domeniu și să sperăm că vom trimite în societate niște profesioniști adevărați. Aici se încheie emisiunea noastră. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit și în această seară. O seară plăcută în continuare vă doresc. La revedere!